Salutare tuturor! Ăsta este primul meu video. Acest joc se numește Next Car Game. Este un tech demo. Și scopul în jocul ăsta este să distrugi mașina asta. Uite, de exemplu, săracii. Și cam așa ajunge mașina să arate. Apăsăm repede un repair și hai să mai distrugem. Hai să mergem la ciocan. Da, asta este free demo-ul. Da. Și este unul Sneak Peek 1.0. Sneak Peek 2.0 îl aveți dacă cumpărați jocul. Și vă dă puțin mai mult content. Au. Da. Așa s-ar putea să vă arate mașina. Hai să mergem aici. Ui, da. Să ne cățărăm aici și să cădem jos acolo, să ne distrugem mașina mai rău. Oh my god, deja o distrug. Ok. 3, 2, 1 și... Nu erau. Da. Și jocul ăsta va fi un joc de curse când se va da. Au. El practic vă arată cum gen graficile, cum se distruge mașina, ce se mai distruge în jur, chestii de genul ăsta. Da. Deci, hai să ne mai plimbăm puțin pe acilea. Să mergem în asta? Nu, în asta, hai să intrăm în asta. Ok, deci... Nașpa. Sincer, arată mișto. Ok.
god, ce s-a distrus. Hai să mergem altundeva. Hai la tunul ăla. Să stai. Mergi. Hai să mergem în turn acum. Avem niște cutii pe noi. Nu-i problema. Ui! Turnul. Da. Încet. Așa, Doamne, iartă-mă. Ok. Da. Hai să mai mergem o dată undeva și... Da, stați un pic. Da, încheiem videoul. Da, că nu mai am ce să vă arăt, adică v-am arătat cam tot ce era. Cum distrugeți mașina asta și alte chestii de astea. Hai să facem rata asta. Da, deci, haideți. Mi-a trimis cineva mesaj pe Skype. Da, deci. Da. Cam... Asta e jocul. Da. Salutare tuturor și ne vedem în următorul video de-al meu.